Meci interzis cardiac luni seara în finala Cupei României la futsal care s-a jucat la Galați. Față în față s-au aflat gazda turneului United Galați și liderul ligii întâi Auto Bergamo Deva. După 1-1 la pauză, cu Deveni deschizând scorul, în mitanul secund Auto Bergamo s-a distanțat la 4-1 și părea scăpat în câștigătoarea trofeului. Cu toate acestea, gălățenii au avut o revenire de senzație și au câștigat cu 5-4, cucerind astfel Cupa României. În tabăra deveană, mai ales la nivelul conducerii clubului, este supărare mare. Dorin Popa, președintele celor de la Auto Bergamo, s-a arătat nemulțumit de jocul echipei din ultima vreme și a declarat că are nevoie de ceva timp pentru a-și reveni. Popa a mai spus că după această pauză va anunța ce măsuri se vor lua la Auto Bergamo. Doru Popa, ce să zic, am scăpat cupa printre degete. Da, sunt foarte dezamăgit și supărat de ce s-a întâmplat în ultimul timp, mai ales în meciul acesta, adică nu gestionăm lucrurile cum trebuie. Prea multe, nu știu ce să spun eu acum, sunt prea supărat să vorbesc acum mult, sunt de la muncă la serviciu, pentru că asta este prioritatea mea numărul 1. O să-mi cer voie la șeful meu, între ghilimele, să-mi dea liber cu câteva ore mai repede astăzi și vreau să mă gândesc să iau deciziile cele mai bune. Deci cam asta e de spus astăzi și ne auzim probabil cu mai multe zile de viitoare. Și pentru lot este o pauză competițională, Auto Bergamo fiind calificată direct în semifinalele play-off-ului din Liga 1. În semifinale, Auto Bergamo Deva va juca cu câștigătoarea dintre Sportul Cioroș și CFR Timișoara, datele de disputare a jocurilor din penultimul act al competiției nefiind încă stabilite.